Parastasul. Biată țară în criză financiară. Din picior de plai și gură de roaie a ajuns Maidan pentru fiecare golan și tomberon pentru fiecare avorton și de sagă pentru fiecare inițiativă beteagă și coridor pentru fiecare infractor și casă de fier pentru fiecare premier și gazdă bună pentru fiecare minciună și muncă în zadar pentru fiecare gospodar și profit pentru fiecare neofit și dobândă mare pentru fiecare trădare și stingător numărul zero pentru fiecare foc al lui Nero și suflet caritabil pentru fiecare contabil și pahar plin pentru fiecare vecin și tentația de la apus pentru Imperiul Rus și lumânare de ceară pentru fiecare provocare maghiară și avere care încotro pentru fiecare embargo și bordel nesătul pentru șoferii de la Istanbul. O, țara țăranului mort, ai început să aduci grâu din import, vezi să nu cumva să te zbați să cumperi ceva munți, Carpați și să vină vreun prim-ministru dezinvolt ca să importe ceva Mureș și ceva Olt. O, biată țară, biată țară, mai mult te omoară cine zice că te repară și ție ți-e greu că în fața lui Dumnezeu fiecare derbedeu vrea să te facă deșeu și ți-e silă și ți-e milă și cu mințenia ta de prăsilă a devenit inutilă. Biată țară, biată țară, popor în poziție reglementară, sub toată urgia planetară care când te repară te și omoară, de-ai ajuns întrebare fără răspuns și devii maternitate fără copii și te-au transformat în femeie fără bărbat și vor văduvie să-ți dee de bărbat fără de femeie, ca să fii legea fără de lege și fără de legea în plină lege, semănarea de moarte în toate cele 7 arte și semnul lipsei de trebuință pentru fiecare știință și societate cu mâinile tăiate și târg cu vânzător fără sârg și fântână cu apa într-o rână și răstignire în fiecare mănăstire și înviere amânată pentru altă dată, toate te încercare și te subțiară, biată țară, vecinii te sfâșie, salvatorii tăi întârzie, Românie, Românie, și din exces în exces socotelele nu-ți ies, oricine e mai bogat ca tine, orice nevrednic îți ajunge sfednic, nimenea și cu nimica ne învață ce e frica, la capătul de sus al cozii sau îmbogăține rozii, se ispășesc păcatele, se fură palatele, mărșăluim de andaratele, dascălii de matematici sunt foarte apatici, dascălii de rațiune nu mai au ce ne spune, dascălii de fugă ne declină și ne conjugă, dascălii de geografie ne crucifică și ne sfâșie, dascălii de română abia te îngână, biată țară, biată țară, te repară, te omoară, când trăiești în socialism, ți-e dor de capitalism, când trăiești în capitalism, ți-e dor de socialism, dacă te apuci de ceva, te gândești la altceva și parcă peste toate suferi de ubicuitate, suferi de prețuri mari și de plecare de cărturari, suferi de un fel de transă care te-a lăsat fără nicio șansă, suferi de un fel de insolență nato, sedus-o, prădat-o și abandonat-o, parcă ai brațe paralitice și suferi de partide politice și nu-ți mai revii din niciun fel de maladii, când te îmbolnăvești de nervi, iei nevroza și o conservi, te bați pe tine când te vezi în oglindă și nu e boală să nu te cuprindă. Îl omorâră cum îl omorâră, de lăsa sângele din el dâră, pe ăla de dărâma fără voia ta, dar acum dărâmă toți, că sunt și nepricepuți și sunt și hoți, cine pe cine să mai omoare, că ar trebui să tragă fiecare în fiecare. Țară tristă, țară nefericită, aia nu e coroana, aia e copită pe care ți-au pus-o pe frunte ca să te umilească și ca să te înfrunte, că fiecare criminal învață la seral din fiecare serial cinismul, lichelismul și oportunismul, fanatismul, servilismul și cameleonismul și mai ales pofta de crimă care ne urmărește și ne animă. O, țară fără noi, ai pornit înapoi, vremea ta a trecut, tu te-ai întors la un fel de viitor în trecut, la ora învierii vin gunoierii, întindele podul să-ți cânte prohodul, întindele palma să-ți scui pe sudalma, boală bolnavă de o nouă gâlceavă. Țară în țărână, sub mână păgână, măcar rădăcina să-ți mai rămână, când o fi și o fi, și poate ne-o mânzdrăveni,
Să facem din noapte zi și din moarte nuntă, în patima cruntă, și să se scoale neamul și râul și ramul, și să se audă din fiece sat ca un ecou fidel și curat, ca un parastas retehnologizat. Adevărat, adevărat a înviat. 24 iunie 1992.